Casta lui Israel, iată că am îngăduit ca scara cerului să fie pusă între mine și tine, și între tine și mine. Căci este vremea, zice Domnul, în care vreau să fac lucrări noi. Este vremea când să intru în familia poporului meu și să torn un lac peste roanele deschise. Este vremea în care să dau o tăritură fiicei Sionului meu. Este vremea în care să mă ating de tinerii care în vremea aceasta au obosit pe cal. Este vremea în care să fac rânduială în familie poporului meu, ca stămânța care cade, zice Domnul, să aducă roadă. Zaiob rotimira amod leheria zaznă promeherie. De aceea, zice Domnul, bărbați, cap de familie, intrați de grabă între tindă și altar și mișlociți pentru conturile voastre, zice Domnul. Căci vremea aceasta este o vreme când încă se toarnă un de lemn în vase. Este o vreme încă în care se toarnă picuri de un de lemn de vindecare peste inimi. Este o vreme în care strâng, zice Domnul, oile, șoițele și mielușei. Căci iată turma mea, mă cunoaște pe mine, zice Domnul. Este vremea în care, zice Domnul, încă s-a poate pentru cei care în vremea aceasta călătoresc rehondoietol oblohanobio dietezirohobelfanio chener prin pustiu și prin deșert. Iată că eu voi face oaze noi. Voi îngădui, zice Domnul, să crească în jurul oazelor pomi și pomișori. Și iată că pomii și pomișorii îi voi altoi eu, zice Domnul. Mă voi atinge de ei, zice Domnul. Și iată, voi da putere ca ramurile să crească, ca ramurile să aducă flori și florile să aducă roadă. Jehol, rio temeni, o come și mâna mea se va comorâ ca să strâng rodul, căci este încăpită cu o vreme scurtă, în care, zice Domnul, iată, voi face lucrări mari pentru Sionul meu și voi investi familiile poporului meu cu putere pentru vremurile care vin și pentru încercările care se vor abate pe toată fața pământului. Și iată, eu am pus deoparte bărbați și femei de care vreau să mă folosesc, zice Domnul, pentru ca astfel eu în vremea aceea să primim din pâinea coborâtă din cer și să dau din oarele pe care, iată, eu le voi desfunda. Și iată, în urmele familii, zice Domnul, voi desfunda izvoare și voi îngădui ca izvoarele să aibă apă dulce, care să fie bună de băut și care să aducă vindecare. Și voi desăvârși astfel lucrarea mea în vremea în care mulți îmi vor da carte de despărțire. Eu voi întări pe poporul meu și voi ridica ziduri noi și voi ridica ziduri întărite, căci iată, mi-am ales bărbați și femei de care vreau să mă folosesc. Despre partea tânără, zice Domnul, eu am să investesc cu putere ca să poată să ducă steagul în sus, zice Domnul, căci iată, se aduce mult murmur, se aduce multă vorbire de rău, se aduce multă ocară în dreptul tineretului casei mele. Dar eu voi îngădui să sufle un vânt din răsărit și iată voi întări pe poporul meu, voi întări tineretul casei mele și iată voi scoate luptători pe care eu îi voi duce, zice Domnul, pe ziduri și iată mă voi folosi de familiile poporului meu, pe care le voi pune deoparte pentru vremea care se arată.